1202 cazuri de infecție cu West Nile dobândite la nivel local și 88 de decese au fost raportate de către 14 țări din Europa, inclusiv România și 5 țări învecinate UE, de la începutul anului 2024 până pe 2 octombrie anul acesta, potrivit ultimelor date furnizate de Centrul European pentru Prevenirea și Controlul Bolilor ECDC. Virusul West Nile este transmis la păsări prin mușcături de țânțari. Oamenii se pot infecta printr-o simplă înțepătură de țânțari, în special a speciei Culex pipiens, originară din Europa, dar nu e singura specie. Virusul West Nile este răspândit însă în Africa, Europa, Orientul Mijlociu, America de Nord și Asia de Vest, poate cauza o boală neurologică fatală la oameni, deși 80% dintre persoanele infectate nu au niciun fel de simptome. Infecția cu virusul West Nile la oameni este o boală care trebuie notificată la nivelul Uniunii Europene, iar cazurile ar trebui raportate de autoritățile naționale de sănătate publică prin intermediul sistemului european de supraveghere. Care este situația în România? Ne oferă detalii doctorul Adrian Marinescu, managerul Institutului Național de Boli Infecțioase, profesor dr. Matei Balș, medic infecționist. Bine, în primul și în primul rând ar trebui să spunem așa, că este în mod cert o subdiagnosticare, pentru că în cel mai multe dintre cazuri, infecția cu West Nile înseamnă fie forme asimptomatice, fie sunt formele ușoare care trec ușor cu vederea, exact ca o simplă viroză. Practic, noi înregistrăm doar cazurile severe care presupun meningită, meningoencefalită, adică exact acele forme severe. Deci, ele reprezintă o minoritate. Dacă ne uităm la statistici, probabil că am putea să vedem dacă mai e vreun caz în plus în ultimele 2 săptămâni. Sunt foarte puține. Sunt foarte puține pe de-o parte și cu un procent destul de mare de mortalitate. Pentru că sunt doar acele forme severe care apar de obicei la persoanele în vârstă, la cei cu boli cronice. Deci nu e niciun caz realitatea. Și sigur că mortalitatea de fapt este foarte mică prin infecția West Nile, dacă e să mă gândesc la toate luate împreună. Probabil că sunt 50, dar în imensa majoritate, asta e foarte important de spus, infecția West Nile nu pune probleme. Cei mai mulți dintre cei care au infecția nu au un diagnostic pentru că nu ajung să fie testați. Cazurile respective care au fost luate în evidență erau cazuri autohtone sau de import? Bine, aici uneori nu poți să spui 100%. Um, Dacă e să mă uit totuși după incubație, cel mai probabil că erau autohtone. Și aici e un element important de spus. Virusul West Nile de multă vreme nu mai se referă la bolile exotice din alte țări, pentru că știm bine că de multă vreme în România, e adevărat că au fost de cel mai multe ori cazuri izolate sau cazuri puține, am avut însă și perioade complicate de vară, că vorbim de sezonul cald, când au fost chiar epidemie am avut la un moment dat. Dar ele sunt autohtone, din păcate. Nu mai e o boală exotică, nu mai e o noutate și o avem cam în fiecare sezon cald. Cum afectează, de fapt, schimbările climatice? Bine, schimbările climatice ne afectează în multe feluri. Dacă vorbim de ceea ce se întâmplă cu bolile infecțioase, foarte probabil că vom ajunge în punctul în care bolile exotice să fie și bolile europene. Da? Un exemplu este West Nile, dar nu numai. Da? S-ar putea să discutăm și de malarie și de orice altă boală. Încălzirea globală, dacă e să mă refer strict la West Nile, e un alt exemplu. Că în țările unde de obicei era mai frig, în țările nordice, din păcate apare și acolo. De ce? Pentru că încălzirea globală, pas cu pas, ne duce în situația în care să avem un sezon cald o perioadă mai lungă de timp și să avem un sezon cald și în acele țări care în mod tradițional erau țări friguroase.
Aproximativ 80% din persoanele infectate nu prezintă simptome, însă 20% dintre infecțiile cu virusul West Nile la oameni pot provoca febra West Nile, caracterizată prin simptome precum dureri de cap, stare de rău, vărsături și oboseală. Mai pot apărea dureri musculare și erupții cutanate. În cazurile severe, care afectează în special persoanele peste 60 de ani cu boli cronice, precum cancerul, diabetul, hipertensiunea, boala renală cronică, pot apărea și alte simptome: rigiditatea gâtului, sensibilitatea crescută la lumină, convulsii, frisoane, oboseală cronică, slăbiciune musculară. 1% dintre infecții pot provoca boli severe care afectează sistemul nervos. Ce mi se pare important e să recunoști o meningită. Nu o să-și dea seama nimeni că e vorba de West Nile, fără să facă analizele de laborator, dar dacă ești într-un sezon cald, dacă ai fost într-o zonă împădurită sau undeva unde au fost mai multe înțepături de țânțar, că de obicei cu cât ai mai multe și riscul crește, te poți gândi sau poți să iei în calcul tu ca medic ca diagnostic diferențial. De fapt, ce e important pentru cetățean e să recunoască simptomele meningitei care înseamnă urgență medicală. În momentul în care starea generală se modifică brusc, am febră înaltă, cu durere importantă de cap care nu cedează la tratamentul simptomatic, în momentul în care am vărsături în jet, mă supără lumina, astea sunt semne că aș putea să mă gândesc la o meningită, nu știu de care, poate fi virală, bacteriană, și că trebuie să ajung cât mai repede la medic. Da? Foarte probabil că, indiferent că sunt în weekend sau seara, voi ajunge într-o cameră de gardă la spitalul cel mai apropiat. Trebuie să fie neapărat de boli infecțioase. Iar de aici plecând, ajungem la diagnostic și diagnosticul poate să se refere și la West Nile și la o intervenție care trebuie să fie pe măsură. Există teste speciale pentru detectarea infecției cu acest virus? Cu siguranță că există, dar una e să vorbim despre West Nile și altceva e să discutăm de diagnosticul de meningită și acolo vorbim de puncția lombară, iar puncția lombară este investigația de aur, să-i spunem, în momentul în care vreau să am un diagnostic de meningită. Ce mi se pare foarte important e că diagnosticul de meningită trebuie să pună în prima oră, trebuie să pună în primele ore, cât mai repede cu putință. Orice oră care înseamnă întârziere poate să ducă, din păcate, la un prognostic absolut nefavorabil. Deci am diagnostic de meningită și, pe urmă, pot să stabilesc din LCR, adică din lichid, sau din sânge, să pun și un diagnostic etiologic. Ca să discut de decese, discut de formele severe. Aceste forme severe, spuneam eu mai devreme, apar de obicei la persoana vulnerabilă, prin vârstă, prin bolile cronice. E acea persoană care are un sistem imunitar deficitar și acea persoană face cu o probabilitate mult mai mare o infecție severă. Acum vorbim de West Nile, dar și în general în alte boli infecțioase. Și de aici se selectează, din păcate, și evoluția nefavorabilă. De altfel, ați văzut că numărul de decese totuși nu e foarte mare dintre cele raportate. Ori, asta vă explicam că cei care au diagnosticul de West Nile sunt de obicei pacienți care au măcar o formă medie sau chiar o formă severă. Au meningită, au sepsis, adică infecție generalizată. Și atunci e clar că mare parte din ei au trecut până la urmă cu bine. Chiar dacă au avut complicații, chiar dacă lucrurile nu au fost simple. Se dobândește imunitate după ce faci odată boala, infecția? Da, se dobândește imunitate, dar și aici e de discutat. Pentru cât timp? Nu vei face în același sezon, dar ce se va întâmpla în anii următori, din păcate, n-ai o garanție. Adică e posibil să repeți. Deci nu știu cât de ușor vom putea rezolva. Din pacienții pe care i-ați avut au fost și copii sau numai adulți? Nu, cu siguranță că sunt și copii, doar că asta vă spuneam, dacă nu e o formă severă, nu te gândești. Dacă e o simplă răceală, dacă pacientul nu stă internat, nu ajunge la spital, clar că nu vei avea un diagnostic. Înțeleg că nu există un tratament specific și nici un vaccin pentru West Nile. Totuși, cum se tratează? Bine, cel mai multe dintre infecțiile virale nu au un tratament specific. Se tratează practic meningita, ca orice meningită, apropo de urgență despre care vorbeam, și nu e vorba doar de tratamentul simptomatic. Sunt tratamentele pe care le folosesc pentru menținerea funcțiilor vitale când e un pacient critic,
e tratamentul antiinflamator, sunt lucrurile specifice pentru o meningită, chiar dacă nu vorbesc de un tratament antiviral. Faptul că nu există un vaccin la acest moment sau un vaccin pe care să-l putem accesa, sigur că e o problemă. Și o problemă reală pentru că oricine ar spune că se ferește cu ușurință de țânțari, trebuie să realizeze că nu e chiar așa. Pentru că țânțarii există și lângă bloc, există și în parcul de lângă. Sigur, și autoritățile ar trebui să, ca în sezonul cald, să acționeze în mod dinamic pentru combatere. Cel puțin teoretic așa ar trebui să se întâmple. Centrul Medical Sheba din Israel, împreună cu Institutul de Cercetare pentru Pregătirea Pandemică din Sheba, explorează noi opțiuni de tratament pentru infecția West Nile. Ei au inclus pacienții într-un studiu care a folosit anticorpi de la pacienți recuperați. Cercetătorii israelieni iau în calcul dezvoltarea unui vaccin în condițiile în care vara aceasta Israelul s-a confruntat cu cel mai răspândit focar de virus West Nile din ultimii 20 de ani, cu peste 800 de cazuri raportate până la jumătatea lunii august 2024. Nu doar în Israel, de-aia am și spus că nu avem la îndemână un vaccin care să fie folosit pe scară largă, să ne fie la îndemână. Încercări au fost făcute și există cercetare în această direcție. Doar că dacă nu am posibilitatea unui vaccin care să fie practic distribuit la nivel Europei, la nivel global și să-l pot folosi pentru prevenție, nu e o soluție deocamdată. Dacă la un moment dat acel vaccin trece toate etapele necesare și va fi acceptat, inclusiv în Europa, sigur că vom lua și noi în calcul. Cum putem preveni infecția, și aici mă refer atât la nivel personal, dar și comunitar? Practic, ce ar fi de învățat din cazurile de anul ăsta să aplicăm pentru sezonul următor? Bine, exact ce vă spuneam mai devreme, pare simplu, dar e și complicat. Pentru că, pe de o parte, autoritățile locale ar trebui să ne ajute și să facă suficient de des intervențiile în așa fel încât să nu avem țânțari, să fie cât mai puțin. Doi, este și o urmărire care se face din punct de vedere epidemiologic, să vezi dacă într-adevăr circulă virusul în sezonul respectiv, că și acest lucru e important, nu toți țânțarii sunt infectați. Iar la nivel, în plan individual, poate să fie simplu, să încerc să mă feresc. Când e vară să am, și mai ales seara, sau în zonele împădurite, în parcuri, să încerc să am o îmbrăcăminte care să acopere cea mai parte din suprafața corpului. Teoretic. Practic, vă spuneam că, bun, și sigur, pot folosi diverse soluții, pot să mă dau cu diverse creme care pot fi eficiente, dar nimic nu este 100%. Cu siguranță că în ani s-ar putea să se întâmple, că problema încălzirea globală exact acest lucru înseamnă. Și în plus este și posibilitatea de a se adapta. S-ar putea ca în loc de 10 grade să fie și la 5. Deci nu există o garanție, adică nimeni nu spune fix de la 10 grade în sus. Poate că și la 9, 8 sau mai puțin. Deci lucrurile sunt variabile. Așa că protecția trebuie să fie oricum pe măsură.